Zeci de pești zac cu burțile în sus în putrefacție în parcul Strand din Pitești. Vorbim despre un parc modernizat în urma unei investiții de 7 milioane de lei. Nu este pentru prima dată când populația piscicolă din parc este decimată din cauza deșeurilor și a mizeriei care ajung în apa din Strand. În lacul din parcul Strand sunt crapi, carași și fitofagi. Cei care se ocupă de parc spun că unii ajung și la 6 kg. Aceștia au fost special aduși pentru a curăța lacul de vegetația în exces. Acum, zeci de exemplare plutesc pe luciul apei inerte.